Hristos a înălțat. Frați români, zilele trecute când Mântuitorul nostru Iisus Hristos s-a înălțat la cer, ne-a promis că ne va trimite peste grădina Măicuții sale sfinte și peste sufletele noastre Duhul Sfintei Treimi. Faceți un act de mărturisire, atât de neam cât și de credință, și mergeți în număr cât mai mare la Sfânta Biserică și duceți cu voi frumusețea portului nostru popular. Și vă mai rog eu ceva, iubiții mei, puneți-vă la mânuță, puneți-vă la gât, puneți-vă la inimă, sau țineți-l în mână, Sfântul nostru tricolor, și arătați-le tuturor neamurilor, că așa cum a spus Iancu, cum a spus Ștefan, cum a spus Tudor și cum a spus Brâncoveanu, acest pământ a fost, este și va fi pământ românesc ortodox. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, binecuvintează poporul român care se lășluiește în grădina Măicuții tale sfinte, că sfânt ești totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Frați români, vă aștept cu toată dragostea pe cei care doriți să veniți duminică, să fim cu toții în Sfânta Liturghie, în ziua pogorârii Duhului Sfânt, la Constanța, alături de Vlădica Teodosie. Vom pleca din inima Ardealului o mână de ardeleni și vom duce fraților noștri din Sciția Minor, acolo unde a pășit pentru prima dată Apostolul Andrei, vom duce 100 de steaguri tricolore, steaguri care au în sufletul lor martiriul Ardealului nostru drag și scump. Vă aștept cu toată dragostea frățească să-i dăm slavă Tatălui Ceresc în Sfânta Liturghie duminică la Constanța. Doamne ajută la toată lumea!